în general despre space opera și în particular despre dacă autorii români pot scrie serii space opera care să rivalizeze cu cele ale anglosaxonilor, așa, sau anglo-americanilor mai punctual. Sper că, adică văd că subiectul este destul de interesant, cât să ne strângem mai mulți. Și voi spune pe scurt care sunt subiectele, dacă le găsesc, bineînțeles. Așa, aici. Anume, doamna Ana Maria Borlan va vorbi despre space opera, dacă este mai mult decât o fantezie. Un titlu. Bună seara! Da? Nic Dobre ne va vorbi despre succesul literar transfrontalier, himeră sau destinație finală. Eu voi vorbi despre New Space Opera. Alexandru Maniu despre Suntem peste tot acasă, mort. Și Cristian Vicol, Per film ad astra. Foarte mai titlu. Așadar, dacă mai așteptăm pe cineva, mai știți voi să mai vină cineva, Darius? Eu am mai invitat-o pe Ileana și a confirmat că vine. Cum vreți voi. Eu, în principiu, am dat drumul la înregistrare. Dacă vreți, pot să încep din nou înregistrarea. Mai vin mai târziu ei sau cum dorești. Eu zic că sunt 5 prezentări. Este destul de mult de ascultat și de citit. Și la final să avem o rezervă cât mai mare de timp pentru discuții. Cred că e cea mai bună, nu? Cea mai bună soluție. Rămânem la modul în care am fost și celelalte ediții, da? Prima dată sunt prezentările și discuțiile la final, da? Exact. Asta este ideea. Deci, Ana Maria, ai microfonul. Mulțumesc frumos invitație. Numai un pic să-mi deschid aici. E suficient de tare? Se aude mai tare sonorul? Se aude foarte bine. Se aude foarte bine, da. Bun, atunci încep. Titlul este Space Opera, este mai mult decât o fantezie și îi mulțumesc lui Daniel pentru ideea acestui titlu. Iar la început am o notă că această prezentare este doar o privire generală și este opinia mea personală. Ce este frumos și palpitant în space opera este faptul că nu știi niciodată ce se va întâmpla în următoarea scenă și cum se va termina romanul sau filmul sau anime sau chiar jocul video. Este minunat să fii surprins, pozitiv sau negativ, de rezultatul și de efectul acesteia asupra ta. Space opera poate fi privită ca o fantezie în extenso. Construcția amalgamată de universuri imaginare, locații exotice, peisaje tulburătoare și futuristice și împletirea armonioasă între o fărâmă de știință sau pseudoștiință, fabulație, magie, creaturi fantastice sau mitologice, puteri supranaturale, bătălii epice, salvarea universului, un erou sau un antagonist puternic, un strop de dragoste și romance, aventuri, final de baz, unde binele învinge răul, dacă știi care este binele și care este răul. Space opera, atât de denigrată și urâtă de unii, este un gen atotcuprinzător. Are de toate pentru toți și, în plus, elemente la care nu te aștepți. Crearea fanteziei peste cea a lumii reale este un adevărat tur de forță, atât pentru autor sau regizor, cât și pentru cititor sau spectator. Fiecare poate găsi într-o space opera expresivitatea propriei sale imaginații sau poate specula asupra părților componente ale operei, spațiale, desigur. Ce îmi place mie la space opera este că autorul nu trebuie să fie foarte analitic și nici expert în științe aeronautice, astronomice sau în psihoanaliză aplicată. Însă, pentru a compensa partea hard și cea science cu ceva relevant și oarecum credibil, autorul are nevoie de o doză substanțială de verosimilitate
unde acțiunile prezentate, neexplicate, să pară totuși plauzibile. E drept că bazmele, narațiune populară care lucrează cu elemente fantastice supranaturale, simbolizând forțele binelui și ale răului în lupta pentru și împotriva fericirii omului, uneori, nu necesită niciun fel de explicație, iar space opera este, ca structură și ideatică, relativ apropiată de acest subgen literar. Dar, într-o epopee spațială, nu pot strânti în fața cititorului sau spectatorului niște fapte fără consecințe directe, logice și într-o oarecare măsură reale. Cititorul este suficient de inteligent și are cultura SF necesară să discearnă și să-și aleagă secvențele care îi plac sau nu. Fiecare din noi avem, câteodată, o pornire către aventură și acțiune. Scriitori fiind, le așternem pe hârtie alcătuind un complex de emoții pur personale. Unii urcă pe Everest, alții explorează adâncurile oceanelor, alții se luptă cu taurii furioși sau pleacă pe stația spațială. Scriitorii fac ce știu ei mai bine, scriu despre toate astea ca și cum ar fi propria lor experiență. Nu este ușor să creezi o lume cu totul aparte, să clădești fapte și personaje, să insufli plauzibilitate acțiunilor ieșite din tiparul obișnuit și, mai ales, să nici nu uiți în final ce ai scris în capitolul 1. Space opera este o lucrare, pentru că lucrezi la ea mult mai mult timp decât la un roman sau o povestire de lungă durată. Cititorul trebuie să depună un anumit efort și pasiune să citească sute de pagini, urmărind firul narrativ, să înțeleagă subiectul, elementele intrigii și să empatizeze cu personajele, fie ele rele sau bune, principale sau secundare, iar cele secundare au și ele propria lor istorie. Space opera este un fel de divertisment literar și, probabil din această cauză, are o serie de neclarități și numai o acoperire parțială a topicului, rămânând uneori idei și nefinalizate. Bine, pot spune că autorul a creat o bifurcație pentru sfârșitul pe care cititorul are onoarea de a-l completa după voința și imaginația sa. Un final deschis. Nu merge. Space opera nu este o psihanaliză unde fiecare își notează ce vrea. Space opera este un roman care se supune rigorilor literare, introducere, narațiune, punct culminant și sfârșit. Ce se întâmplă între introducere și final e treaba scriitorului să scrie și a cititorului să citească. O răsturnare neașteptată de situație poate propulsa opera, spațială desigur, fie la nivel de bestseller, fie la nivel de submediocru. Autorul, în cazul în care rămâne fără idei pentru marele final de happy end, este nevoit să vină cu o salvare genială, nu numai a personajelor și a situației date, ci și a propriei sale lucrări. Mă gândeam pe cine aș putea numi ca fiind inventatorul genului space opera. Căutând, l-am găsit pe Savien de Cyrano de Bergerac, 1619-1655, romancier, dramaturg și mare duelist francez, cel care a scris probabil prima povestire SF space opera, L'autre monde ou les états et l'empire de la lune, adică cealaltă lume sau cea a statelor și imperiilor lumii, în 1657, în care protagoniștii se deplasează prin spațiu folosind propulsia unei anumite cantități de rouă culeasă de pe suprafața lunară și, în următorul roman, Les États et Empire du Soleil, Statele și Imperiile Soarelui, 1662, unde o specie solară vorbește cu cele 4 perechi de urechi și tot ce atinge ia foc. Pe parcurs se întâmplă tot felul de aventuri burlești, cu atacuri neașteptate, urmăriri, extraterestri, bătălii cosmice și comice. Space opera, conform dicționarului The Encyclopedia of Science Fiction și la definiția stipulată de Brian Aldiss în 1974, este un subgen al SF-ului general care reliefează și pune accentul pe războaie spațiale, aventuri melodramatice, bătălii interplanetare, romance cavaleresc, situații periculoase sau confuze, conflicte între oponenți și abilități deosebite, armament futuristic, tot felul de tehnologii sofisticate, extraterestri și diferite creaturi ciudate. Uite că am dat și definiția. Să scrii science fiction și fantasy nu este o treabă ușoară, dar este distractiv și relaxant, chiar dacă uiți de nopțile nedormite în care stai înfrigurat, înfruntând somnul și amenințarea mersului la serviciu a doua zi.
Este acea pasiune și provocare neîncetată care te împinge să mai scrii un cuvânt, o frază, un paragraf, un capitol. Cu cât aștept mai multe idei, cu atât ai tendința să te ridici un nivel mai sus. Dacă te-ai gândit să începi lucrul la o space opera, poți conta pe faptul că este un gen permisiv, elastic, poți trage în multe direcții, poți amesteca tot felul de ingrediente, inclusiv horror, contemporary novel, dark fantasy, iar topica le poate absorbi pe toate până la ultima firimitură sau picătură. Fuziunea subtilă, combinând toate subgenurile, creează o plăcută impresie de genialitate, iar subiectul sau subiectele colaterale devin mișcătoare, fluide, ca niște valuri incerte, care tind să acopere și să descopere cât mai mult din substanța universului descris, fără însă să descrii judecata realității în care trăiești, ca pe un interes pasiv. Aici este partea de fantezie din space opera, un deliciu pe care nu-l poți trece cu vederea. Cineva, un curs de clasa 5-a, mi-a spus că space opera, prin aspectul science fiction, este oglinda prezentului. Pot fi de acord cu el până la un punct, considerând că, în acest caz, ficțiunea din SF este oglinda viitorului. Să privești SF-ul, la al cărui bază se află space opera, să ne amintim de epopeile fantastice din antichitate și cele cavalerești din Evul Mediu, într-un anumit punct al timpului ai nevoie de concepte de experiență prin care poți privi la posibile noțiuni ale viitorului. Nu prin prisma predicției cum ar fi viitorul, ci trasând o hartă fantezistă a unui spațiu probabil derivat din prezentul cunoscut. Dacă privim la SF-ul general al anilor 40 și 50, niciun scriitor nu a prezis toate elementele timpului nostru prezent, însă se pot selecta componentele din diferite povestiri și romane deja scrise, ca și din știința care anticipează, pe baza celor cunoscute azi din diferite aspecte de știință, tehnică, tehnologie, un ansamblu de idei care propulsează imaginația și creativitatea, creionând un viitor neprevăzut. Nu neapărat care se va și întâmpla, variabilele sunt multiple și imprevizibile. Iar space opera este ca o prelungire a SF-ului clasic, un conductor, care te poartă în miezul unor aventuri excepționale, de cel mai multe ori fanteziste, combinând mitologia cu basmul, magia cu călătoria interstelară, nu poate lipsi aventura cu dueluri impresionante și bătălii galactice, confruntări periculoase, descoperiri senzaționale, suspans, romanț dulceac și pur, câteva scene de macabru și chiar poliție, conflicte între oponenți cu abilități speciale, nave, vehicule și armament, tehnologii sofisticate, extraterestri și diferite creaturi ciudate. Fantezia este, pe lângă imensa capacitate a minții omenești de a crea noi reprezentări sau idei pe baza percepțiilor, a reprezentărilor sau ideilor acumulate anterior, este produsul imaginației, un capriciu, dacă vreți, care iese din tiparele obișnuite, devenind ca compoziție instrumentală, de formă liberă, înglobând elementele de virtuozitate și improvizație, ca o sinfonie a cuvintelor și a reprezentărilor vizuale. Nu poate lipsi din space opera. Absența fanteziei din space opera ar fi ca un baz fără fantastic. Însă, space opera este mai mult decât o fantezie. Cred că am spus destul de multe pentru o introducere. Intru acum în subiect. Din câte știu eu, poate nu știu eu prea multe, dar SF-ul românesc este destul de sărac privind scrierile de space opera. Cred că nu există în peisajul nostru autohton niciun volum pur de acest gen, așa cum au fost create unele capodopere americane. Sau autorul încă nu știe că a scris un space opera, crezând că este un SF combinat cu fantasy. Ca să scrie o space opera de succes, există o rețetă după care gătesc toți autorii cei mari și tari ai SF-ului american. Se aplică și la fantasy și la alte subgenuri ale SF-ului. Nu este o formulă magică, doar câteva ingrediente ce trebuie bine dozate de-a lungul firului epic. Până la urmă, space opera, fantasy și science fiction sunt genuri comerciale. Trebuie doar să știi cum să le vinzi și contează mult ambalajul. Nu mă refer neapărat la copertă, cu toate că este un element definitoriu pentru vânzare, ci la text și la context. Acum fac un mic salt până la al doilea titlu, la care voi răspunde pe scurt, după care voi reveni.
putem scrie serii care să rivalizeze cu ce se publică pe piața anglosaxonă sau anglo-americană, cum a zis Daniel. Da, desigur, putem scrie serii de space opera, science fiction, fantasy, romance, crime și de orice gen de literatură. Depinde de noi, de nimeni altcineva. Da, avem autori români foarte buni care pot egala sau depăși un scriitor american sau britanic sau de orice altă nație, doar să se apuce de scris space opera. Da, oricare dintre noi poate scrie o space opera de mare valoare. Și acum vine partea tristă. Problema nu rezidă în faptul că autorii români nu ar fi în stare să scrie o space opera cum nu s-a mai văzut, citit sau vizionat. Problema se desfășurează pe mai multe puncte. 1. Scrierea. Este în limba română, că doar suntem mândri români. 2. Publicarea la o editură din spațiul, nu galactic, unde ar fi mai ușor, ci în spațiul anglo-american. 3. Cum e firesc și există un trend ascendent, nu te mulțumești cu varianta românească, oricât de patriot ai fi. Corolar la cele 3 puncte. Traducerea. Este cea mai mică problemă dintre toate, deși, uneori, de multe ori, traducerile nu sunt corecte. Autorul, care poate nu știe limba în care romanul, povestirea, este tradusă, nu are cum să verifice. Traducătorului nu îi pasă atâta timp cât își încasează banii. Romanul tradus ajunge pe masă un agent literar sau editor din, să zicem, America, iar de aici se deschid mai multe variante. Dacă trimiți la o editură mare, renumită, nu citește nimeni ceea ce se numește manuscris. Romanul, povestirea muncită de tine și de traducător. Dacă trimiți la o editură mijlocie, poate îl citește cineva sau măcar are intenția. Dacă traducerea lasă de dorit, proza este aruncată la gunoi, delete, și viața merge mai departe. Dacă traducerea este foarte bună spre perfectă și prima propoziție captează atenția, poate va fi citită în întregime, cu toate că cele câteva cuvinte de la început nu conferă siguranța publicării. Poate traducerea ta ajunge la o editură nesemnificativă pe plan mondial, dar care decide să investească în tine și publică 10 exemplare. Tu, autorul, devii un zeu peste noapte la tine în țară și toată lumea te ridică în slăv, wow, ai fost publicat în America la o editură neștiută dintr-un orășel din Utah sau Wyoming, care, de fapt, asta nu este o rușine. E bine și așa rău, măcar ai gustat ce gust are ambrozia americană. Oare cine te citește pe tine în America? Care ar putea fi publicul tău? Oare ai vreo șansă să fii luat în serios de editură mare și serioasă? Și mai este un aspect, de fapt sunt două. Rata de proveniență și numele tău. Unii autori folosesc pseudonim, alegându-și un nume cu rezonanță anglosaxonă pentru un impact mai mare asupra cititorilor și, în primul rând, asupra editurii care l-a publicat. Știm că americanii, în special, nu sunt foarte deștepți și nici prea educați în materie de geografie, pe lângă alte materii. Nu este o ironie, este un fapt. România este una din multele țări mărunte din estul Europei, deseori confundată cu Ungaria, Bulgaria, Albania, mai nou cu Uzbekistan și alte republici despre care americanii și alții din lume habar nu au. În aceste condiții, ce șanse ai să fii recunoscut în America ca autor român, DSF sau F? Ai nevoie de un agent literar sau de editură care să te reprezinte, ceea ce noi încă nu avem. Agentul literar nu este un concept obișnuit în România și nici nu avem agenții literare, deocamdată, cu toate că mă gândesc serios să înființez eu una. Sunt mulți scriitori care refuză un agent literar. Motivația, las că știu eu mai bine, mie nu-mi trebuie, sunt oricum publicat, mă descurc, îmi plătesc în dolari, euro sau lire sterline, publicarea într-o revistă sau la editor care ar fi ea, sunt multe cazuri și pot da și câteva exemple. Ce face agentul literar? Este PR-ul tău personal, te promovează, îți face campanie de marketing, te susține și se bate pentru tine astfel ca tu ca scriitor, să-ți vezi de scris. Desigur, agentul literar încasează un procent din vânzările tale, doar s-a luptat ca tu să fii publicat în America, Anglia, Australia, Asia. Se pare că sunt multe țări și continente care încep cu litera A. Cum am spus ceva mai devreme, americanii se feresc de nume necunoscute, de țară și de oameni pe care nu le pot pronunța.
Se știe că ei nu sunt familiarizați cu prea multe, dar poți fi publicat în America cu șanse reale dacă ai un prieten din întâmplare editor sau proprietar de revistă, editură, de carte SF. Nu va veni niciodată un agent literar sau editor din America să facă headhunting printre scriitorii români de science fiction. Și mai este oarecare problemă. Câți cititori ai ca autor de SF și F în America? Pe cine te poți baza când îți este loial și te urmează ca un adevărat fan? În România din prezent nu există fandom. Fanii sunt puțini, uneori și aceștia dezinteresați și fără chef. Scriem deocamdată la nivel de pasiune. Editurile care publică SF, publică și ei dintr-un hobby și abia fac ceva vânzare, bravo lor. Profitul unei astfel de edituri se realizează din vânzarea de carte din alte genuri. Știm asta foarte bine. De ce au autorii americani așa de mulți fani? Pentru că au o echipă de PR care lucrează pentru ei. Agentul literar are grijă să-i promoveze și chiar și dacă nu au nimic de publicat sau lucrează la o nouă operă. Sunt promovați pe toate canalele de socializare și în revistele de gen. Se investesc sume considerabile în astfel de acțiuni. Cititorii sunt educați să fie fideli pentru că nu publică de-avea alma tot felul de genuri. O componentă importantă de marketing este următoarea. Anual sau chiar de 2 ori pe an, își întreabă o editură sau o echipă de marketing, de PR, își întreabă cititorii prin chestionare distribuite pe rețelele de socializare și sau e-mail ce gen SF să publice, ce vor să citească, ca să fie pe gustul lor. Hard SF, soft, space opera, cyberpunk, călătorii în timp și spațiu. Există trenduri și tinerii sunt la curent cu ultimele noutăți, așa că vor menține ștacheta ridicată. Concluzie. Da, sunt convinsă că scriitorii români pot scrie serii de space opera care se rivalizeze și chiar să-i întreacă, am mai spus asta, dar subliniez și repet, pe autorii anglo-americani precum Frank Herbert cu Dune, Orson Scott Card cu Ender's Game, Isaac Asimov cu Foundation, Frederick Paul cu Getaway, James Corey cu Leviathan Wakes, John Scalzi cu Old Man's War, Arthur C. Clarke cu Rendezvous with Rama, poate și Stanislav Lem cu Solaris, Robert Heinlein cu Starship Troopers și, în ultimul rând, Paul Anderson cu Tau Zero. Să ne aducem aminte și de câteva filme și seriale space opera care pot întregi ansamblul vizual. Flash Gordon, Farscape, Star Wars, Space Battleship Yamato, Andromeda Ascendis, Battlestar Galactica, Babylon 5, Lavender Castle, The Fifth Element, Cowboy Bebop, The Guardians of the Galaxy, Thor Ragnarok, The Expanse. Desigur, pe piața de carte mondială există multe astfel de opere pe care noi, sau eu, cel puțin, încă nu le cunosc. Observați și considerați genul space opera pentru autorii care doresc să scrie space opera. Într-o serie mai lungă sau chiar și o trilogie de space opera este necesar ca rezoluția a câtorva subiecte mărunte, cele care clădesc de fapt structura epopeii, să apară chiar din prima carte. Meta-povestea se derulează pe un vast câmp de acțiuni, locuri și personaje, ce vor fi introduse treptat, fiecare cu povestea, misterul și istoria sa specifică. Cititorul va înțelege metafora semnificativă și principală a ideii de bază, fără ca figurile de stil să aibă început. Surpriza este cuvântul cheie într-o astfel de abordare, fie ea space opera sau fantezie. Cu toții am acceptat călătoria spațială la viteza supraluminică, ceea ce nu este posibilă după legile noastre fizice sau datorită tehnologiei, care încă nu există. Știm că dragonii nu există, însă îi acceptăm ca ființe fabuloase și aventurile cu ei sunt palpitante. Aceste 2 exemple funcționează ca niște metafore care doresc să sublinieze ceva, substratul dramei, așezarea povestirii principale într-un spațiu și timp bine definit, personalitatea personajelor, chiar și a celor secundare, și puterea lor de decizie. Acestea sunt elementele esențiale într-o space opera, împrumutate din fantasy. Subiectului principal și a celor laterale
care susțin povestirea, reprezintă pentru mulți cititori confortul lecturii. Nu este vorba despre clișee, care ar fi bine de evitat, însă o bătălie epică bine scrisă rămâne în memoria cititorului și apreciază introducerea unor elemente noi, dar nu copiate din alte lucrări. De fapt, o space opera se referă la nave spațiale imense, războaie epice, cutezanța nesăbuită a eroilor, din care rezultă o aventură care te ține cu sufletul la gură. Eroul sau un mic grup de eroi înving sau răstoarnă imperii dușmane, readuc pacea și serenitatea planetei sau galaxiei din universul ficțional. Acesta este farmecul lecturii. Fără prea multe explicații științifice, aici acțiunea contează. Pot produce un mare dezavantaj firului epic. Deși unele pasaje au nevoie de această parte a prozei, descrierea, pot fi redate prin dialog. Cititorului îi plac dialogurile între personaje, cu inserții amuzante, absurde, aiurite, chiar atenția concentrată pe fapte. Chiar bine structurat, poate înlocui zeci de pagini descriptive, descriptive și plictisitoare. Îi conferă cititorului spațiul sau personație, îl implică și simte și poate aduce contribuția eroului. Există și pasaje unde explicația este necesară, poate chiar obligatoriă. Space opera istorică, de exemplu, trebuie să conțină date și informații reale, astfel ca întregul context să fie logic și rațional. O construcție filozofică sau psihologică poate adânci realitatea personajului ancorat în aventura vieții sale. Există momente în viața fiecăruia când este nevoie de introspecție, când simțim confuzie, spaimă, depresie sau chiar agonie. Observarea și interpretarea acestor stări, dispoziții mentale și emoționale sunt normale pentru cititor, dar și pentru el. Nu fie neștiut. Este un om obișnuit pus într-o situație, și de situații neobișnuite. Este o metodă care eroturează din fotoliu. Brian Aldiss spunea într-un eseu că science fiction este un gen de conversație cu tine însuți. O astfel de conversație în space opera se referă la un conflict intelectual interior, trebuie să fie foarte atent la mijloacele de expresie ca să nu rănească sentimentul. Apare mai nou în schemă political correctness sau barrier atitudine negativă sau depreciativă față de opera în sine, spațială desigur, și poate vor interpreta în mod personal că este împotriva interesului lor, abandonând lectura și refuzând să-l mai citească pe acel autor. Aceste aspecte foarte rar. Este un subiect sensibil și greu de abordat. Să poți împotriva de rase și specii de o valoare acțiuni ce nu decât fantezie. Nu funcționează unde este această universului într-o galaxie îndepărtată sau pe pământul nostru. O parte a ceea ce compune. După cum am promis să revin în finalul acestei prezentări, întrebarea din titlu subliniază pe piața anglo-americană, că de și de dorit. Lipsește autorilor români și fe, nici fantezia creatoare, nici imaginația de bord, nici pasiunea de a scrie. Dacă cineva dintre cei prezenți povestire sau un roman de factură SF sau fantasy, este la un pas distanță de o operă americană. Aici. Ar fi multe de spus, însă spațiul și timpul, aceste componente esențiale unei space opera, nu permit o prezentare mai largă, cu altă ocazie.
Toate cele de mai sus sunt părerea mea și eu le susțin. Mulțumesc pentru atenție și pentru răbdare. Mulțumim și noi mult, Ana Maria, pentru prezentare. Este foarte interesantă. Dacă o ai la îndemână, pune-o, te rog, pe chat-ul discuției ca să o citească doritorii și în liniște. Urmează Nic Dobre cu Succesul literar transfrontalier, Himeră sau Destinație finală. Îl salut pe Zoro. Bună seara tuturor, mă bucur să vă reîntâlnesc, fie și doar virtual. Am recitit întrebarea din titlul întâlnirii și îmi dau seama că am ratat cu totul emisiunea de astăzi. Răspunsul e foarte simplu, eu voi termina rapid. Putem scrie serii care să rivalizeze cu ce se publică pe piața anglosaxonă? Nu. Nu cred că putem scrie serii care să rivalizeze, dar cred că ne putem propune să scriem serii care să ajungă acolo într-o primă fază. Și va fi un proces destul de lent, de durată, ca una din aceste serii să se ridice la nivelul actual sau la nivelul de atunci al seriilor care sunt publicate și transformate în bestsellers. Acum am să revin la articol, la prezentarea mea, care urmărește o posibilă traiectorie de a ajunge acolo, pentru că eu cred că asta trebuie să ne preocupe în primul rând, cum să ajungem. Din câte știu, încă niciun autor român nu a ajuns cu o serie pe piața anglo-americană. Și am să citesc prezentarea mea. Motivele pentru care cineva se apucă de scris sunt diverse, iar enumerarea lor nu face obiectul acestei prezentări. Însă, oricare ar fi motivația, important este ca scrisul să devină o rutină zilnică, la fel cum e obligatoriu să fi devenit deja cititul. Numai astfel, viitorul autor va reuși să-și termine volumul de debut și să continue cu altele prin consecvență. Reținem acest termen, consecvență, și vom reveni la el. Problemele autorului român contemporan apar atunci când manuscrisul e gata. Ce editură îl va publica, dacă își va asuma vreuna acest risc? Dacă nu, rămâne varianta self-publishing, excelentă pentru vanitate, dar nu foarte utilă unui scriitor interesat care vrea să fie prezentat cititorului în cea mai bună formă. Bucuria autorului publicat este umbrită de realitățile ce succed momentului înălțător al debutului. Realizezi că redactarea este ok, dar era loc de mai bine, că promovarea lasă de dorit, iar când încerci să o faci pe cont propriu, te izbești de celebra situație de blocaj. Editorul te consideră nevandabil, dar tot el stopează tipărirea altor volume decât cele din lotul inițial. Cu alte cuvinte, cartea ta nu se vinde, dar stocul este epuizat. De drepturi de autor nu mai vorbim, iar despre rapoartele de vânzări nici atât. Rezumând, constatăm că industria cărții din România a rămas la stadiu de meșteșug practicat în atelierele de mici dimensiuni pentru o clientelă de buzunar. În contextul globalizării există din fericire o alternativă. Este mai ușor ca niciodată să pătrundem pe piețele unde industria cărții chiar este o industrie, iar pentru fiecare titlu publicat există echipe de zeci de oameni care se implică în proces. Apare chiar un nou personaj, aparent misterios, dar extrem de motivat ca volumul tău să devină un bestseller, de agent literar. Primul obstacol pe care îl are de depășit un autor român ce se vrea publicat afară este bariera lingvistică. Traducătorul, sărmanul, face ce poate. Sau mai bine zis, ce înțelege din exprimarea autorului și ce potriveală de exprimare îi se pare cea mai nimerită în limba străină vizată, de obicei engleză. În opinia mea, autorul care dorește neapărat să aibă succes peste hotare trebuie să se exprime în scris în limba engleză atât de bine pe cât poate. E mai ușor și mai eficient ca cel care adaptează textul să corecteze erorile gramaticale decât să încerce să reformuleze gândurile autorului dintr-o limbă în alta. Cu toții ne dorim volume publicate în alte limbi, dar pentru început trebuie să câștigăm teren folosindu-ne de povestiri. Primul lucru pe care îl recomand este urmarea cursului de Creative Writing, disponibil gratuit online pe website-ul celor de la Writers of the Future, în care cursanții pot citi materiale scrise și urmări materiale video, în care își exprimă puncte de vedere trei autori americani consacrați, Orson Scott Card, Tim Powers și David Farland. După absolvirea cursului, este utilă participarea în fiecare trimestru cu povestiri trimise la concursul organizat de aceeași instituție, Writers of the Future.
Chiar și o aparent banală diplomă de onoare înseamnă că din cei 3.000 de participanți ați fost în primii 300, adică printre cei mai buni 10%, ceea ce nu e rău deloc pentru un vorbitor non-nativ de limba engleză. Povestirile care au trecut prin concurs de 2-3 ori și considerați că și-au atins potențialul maxim pot fi trimise la reviste. Recomand începutul cu reviste mari care dau răspunsul în câteva zile. Pentru a vedea care sunt acestea, trebuie să vă înscrieți la The Submission Grinder. Finalmente, trimite și la revistele mai puțin cunoscute. E foarte important să obțineți referințe. Drumul spre Hugo sau Nebula trece prin Aphelion. La un moment dat, eligibilitatea pentru Writers of the Future expiră atunci când deveniți autor profesionist, adică ați publicat 3 povestiri în reviste care plătesc un tarif de cel puțin 8 cenți pe cuvânt. Vreau să văd ajunși acolo 10 autori români. Hai că nu e greu, Liviu Surugiu e la un pas, iar eu promit să mă număr printre ei. Deci mai rămân încă 8. În acel moment, e vremea potrivită pentru o strategie de obținere a unui contract de publicare a unui roman. Primul pas, convingerea unui agent literar. Pentru asta, manuscrisul trebuie să urmeze aceleași reguli. Exprimarea în engleză a autorului, corectare, adaptare și corectarea finală. Scrisoarea de intenție trebuie personalizată pentru fiecare agent în parte. Aici sunt foarte importante experiențele de publicare ale povestirilor sau experiența Writers of the Future. Nici nu e nevoie să fi câștigat competiția, statutul de finalist e suficient pentru notorietate, pentru că la acest nivel scrierea a trecut prin mâinile unui juriu prestigios. În prima fază veți trimite primele pagini ale manuscrisului către agenți. La un moment dat, un agent va spune: vreau să citesc și restul. E o experiență excepțională, am trecut prin așa ceva și am crezut că l-am prins pe Dumnezeu de un picior. Nu a fost să fie, în cele din urmă și-au declinat interesul, dar marele meu câștig a apărut de unde nu mă așteptam. Când am trimis manuscrisul integral agentului interesat, am trimis și un follow-up agenților care întârziau cu răspunsul. Ca la un semn, toți s-au activat și mi-au răspuns. Un full manuscript request înseamnă un posibil bestseller în mâinile concurenței, iar asta nu-i lasă indiferenți. Spuneam la început să reținem termenul consecvență. Revin și explic de ce, pregătindu-mă să închei cu concluzia care cred că valorează greutatea ei în aur. E nevoie de consecvență din partea autorului pentru că vor fi dezamăgiri și frustrări pe traseu. Menținerea ritmului este esențială, alături de continua perfecționare. Să nu ne amăgim niciodată că scriem bine, să ne amintim ce spunea Hemingway: suntem cu toții ucenici într-un meșteșug în care nimeni nu devine maestru. Și acum concluzia. Îndrăzniți, sperați, munciți. Succesul nu aparține scriitorului cel mai talentat, ci acelui scriitor care e consecvent și progresează neîncetat. Am încheiat. Atât. Mulțumim, Nic Dobre. E foarte interesant. Adică, cred că pe mulți de aici interesează partea asta de publicare și de Writers of the Future. Tot auzim în ultima perioadă și felicitări celor care au publicat acolo sau au primit mențiune. Da, este o performanță din punctul meu de vedere. Numai că eu sunt din bancul ăla cu Itic și Strul, eu m-aș bucura să câștig, dar nu și să particip. Ok, e rândul meu. Mulțumim, Nic Dobre, să vorbim la sfârșit mai multe. Este rândul meu și voi încerca să fiu scurt și sper să vă placă ce am pregătit. Așadar, titlul expunerii mele se numește New Space Opera. Termenul de New Space Opera a fost, dacă pot să spun așa, inventat de regretatul Gardner Dozois și Jonathan Strahan, care au dat acest titlu unei antologii de povestiri din anul 2007. Precum originala Space Opera, cea nouă pune în continuare accentul pe partea distractivă, cu acțiuni ce se desfășoară în spațiu, captivante, cu ritm rapid, dar de asemenea este de obicei mai riguroasă din punct de vedere științific, mai literară și se concentrează mai mult pe dezvoltarea personajelor, abordând probleme sociale de rasă, sex, clasă și postcolonialism. În această scurtă prezentare
voi atinge 3 subiecte. 1. Space opera este o literatură de frontieră. 2. Space opera este și propagandă. 3. New space opera aduce un nou suflu. Aici voi vorbi mai precis despre tema discuției din această seară. 1. Space opera este o literatură de frontieră. Space opera a fost un subgen al literaturii science fiction specific celor două mari puteri spațiale, Statele Unite ale Americii și Uniunea Sovietică, care au reușit cu oarecare succes să iasă din coconul Pământului și să privească lumea de sus. Genul a devenit rapid foarte popular pentru că îmbine setea de aventuri cu tot ce înseamnă asta. Situații necunoscute, ghicitori, locuri exotice, străini ciudați, cu setea de justiție atât de dragă tuturor și populată în toate colțurile lumii prin westernurile americane. Chiar dacă literatura space opera de calitate, respectiv filme din acest gen, există și în alte state, mai ales în fostele imperii maritime, genul a fost, dacă pot spune așa, epuizat de ideile scriitorilor anglo-americani din anii 70-80 ai secolului trecut. Space opera a ajuns astfel să fie deseori desconsiderată, să fie un fel de cenucereasă a science fiction-ului. Brian Aldiss, de care a pomenit și Ana Maria, a făcut remarca: science fiction este despre realitate, space opera este pentru distracție. De altfel, însuși termenul de operă duce cu gândul la soap opera, telenovelele foarte mult gustate de toate meridianele. Space opera este și propagandă. Această a doua observație a mea ar putea părea ciudată. Ce propagandă se poate face prin intermediul unui gen science fiction? O întrebare corectă, la fel cum este și răspunsul la ea. Propaganda superiorității omului și în mai mică măsură a nației ce a creat opera. Fie că vorbim de Dune al lui Frank Herbert, Ender's Game al Orson Scott Card, Revelation Space al lui Alastair Reynolds sau Old Man's War de John Scalzi, geniul uman reușește acolo unde alte specii se dovedesc incapabile dacă nu le ucide de-a dreptul. Chiar și în ecranizările de mare succes, Star Wars, Star Trek, Battlestar Galactica sau Stargate, omul răzbește și se impune într-un final. Specific westernurile. Restul speciilor extraterestre fie ajung să fie subordonate omului, fie sunt declarate inamice și tratate ca atare, de obicei printr-un mic genocid, dacă se poate. Această paradigmă războinică se va înmuia cu timpul. Autorul și prin el personajele încep să-și pună întrebări, precum Elder Game sau mai de curând Jake Sully în Avatar. Astfel, extraterestrii sunt buni pe post de bau-bau, altfel, extraterestrii sunt buni pe post de bau-bau în ori chip memorabil, așa cum este celebra serie Alien. 3. New Space Opera aduce un nou suflu. În New Space Opera schimbă destul de mult din vechea paradigmă. În fapt, pe la sfârșitul anilor 90, Space Opera abia mai avea suflu. Scriitorii, dar mai ales cititorii, o abandonaseră. Alte probleme erau considerate mai interesante. Cucerirea spațiului sau invadarea lui, depinde de perspectivă, nu mai produceau acel fior necesar pentru a aduce ceva nou sau pentru a-l citi. Noile probleme ridicate de calculatoarele tot mai performante, de rețelele mondiale, de ecologie, de drepturile minorităților, de eliberarea popoarelor de sub diferite dictaturi, atrăgeau atenția și captau imaginația scriitorilor. A fost nevoie ca și acest gen să se restructureze. Cucerirea spațiului în sine nu mai era interesant. Însă motivațiile din spatele lui, da. Dispăruse cortina de fier, iar ideologia în alb și negru părea să-și fi dat duhul. Motivațiile s-au mutat de la cele politice sau de aventură pură pe cele economice, respectiv de independență sau de ideea de independență. Nu că înainte aceste scopuri nu ar fi fost prinse în romane. Ale erau de cele mai multe ori prezentate în plan secundar, ca fiind deja realizate, de la sine înțelese. Occidentul vedea imperii, dar cu baze capitaliste, în timp ce comunismul vedea republici sovietice populate cu minionul Homo Sovieticus. După anii 90, temele centrale din New Space Opera ajung să se schimbe. Tehnologia și aventura rămân în continuare parte integrantă a genului, dar pe lângă ele lumea devine tot mai complicată. Interesul se mută de la umanitate, văzută din spațiu ca un fel de entitate la singular, spre om ca persoană distinctă și vulnerabilă, ca parte a acestei umanități. Omul devine astfel o umanitate cu un miriard de fețe. Romane notabile care se încadrează în acest subgen ar fi deja pomenitul The Expanse, la care adaug Trădarea ancilară și Răzbunarea ancilară de
Lecky, apoi la noi la editura Paladin, mult premiată, Hugo, Nebula, Arthur C. Clarke, Locus și așa mai departe, The Star Legion, de Cameron Harley, The Raven Stratagem, Hugo, noua operă spațială, este bine primită și de tineri. Și ultimii ani, fiind o temă tot mai populară în romanele de young adult. Exemple de romane precum Iluminat, de Amy Kaufman, J. Christoph, câștigătorul premiului Aurelias, și la cel mai bun roman science fiction. La final, voi încerca să răspund întrebării acestei sesiuni. O scrie românii serii care să rivalizeze cu cele de pe piața anglosaxonă? Răspunsul meu ține de ceea ce am spus despre The New Space Opera, și anume că prin schimbarea paradigmei, genul și-a mutat punctul de greutate de pe tehnologie spre partea umană. Noile teme sunt din zona socială, de rasă, sex, clasă și postcolonialism. Aceste noi abordări sunt accesibile și țărilor, respectiv culturilor, ce nu posedă tehnologia necesară unei posibile activități economice în spațiu sau colonizării. În concordanță cu această schimbare de viziune este de remarcat Universul Frontiera, de Lucian Dragoș Bogdan, o serie ce se încadrează foarte bine în acest subgen. Pornind chiar din debut cu romanul Vraciul de tenorul interior, accentul cade pe trăirile interioare ale personajelor și viziunea lor asupra celorlalți, fie ei oameni extraterestri sau entități nenumite. Nu este neglijat în această serie nici partea tehnico-științifică, chiar imaginând un foarte interesant mod de călătorie spațială, un univers rațional, plauzibil. O altă serie ce ar putea rivaliza cu cele occidentale este seria scriitoare Ana Maria Negrilă, Stellarium. Dacă în Frontiera Lucian aprofundează relațiile dintre specii, oferind lungi descrieri ale planetelor, de origine ale acestora, culturii și specificităților lor, Ana Maria se concentrează pe ceva și mai modern, pe postumanitate. Imaginația scriitoare este extraordinară, întregul univers devine un creuzet al extraordinar. Nu pot lăsa decât la final seria Abacia de Dan Doboș. Chiar dacă poate nu e neapărat încadrabilă la New Space Opera, această serie oferă o viziune la scara universului, populat cu specii exotice, al căror organizare face recurs la imaginarul uman clasic. Există și alte romane ce ating genul Space Opera, cum ar fi Căldura Ghețarilor, de Nic Dobre, primul volum din seria Space Opera Ancestorilor. Iată așadar 3 serii foarte bune, ce în opinia mea pot rivaliza cu seriile occidentale dacă ar fi mult mai bine editate și mai ales dacă ar fi traduse și făcute cunoscute pe plan european. Asta a fost expunerea mea. Am vorbit cât mai repede să ne încadrăm în timpul alocat acestei ședințe. Urmează Alexandru Maniu. Suntem peste tot acasă. Homeworld. Seara tuturor. Mă bucur să vă revăd. Tipurile sau numele sau pozele. Da, o să descrețez puțin fruntea acestei ședințe în care a mers între frustrări, dorințe și de tip scriitoricesc și o să mergem în lumea jocurilor video, unde poate unul dintre cele mai bune exemple de space opera în video gaming este seria Homeworld, începută în 1999, pentru Click Marius. Marius a fost drăguț să ne prezinte. Ca să intrăm direct în subiectul acesta fascinant, avem de-a face cu o planetă deșertică. O să recunoaștem, asta e fain în jocurile SF, mai ales pentru cei care înțeleg SF-ul, că recunosc foarte multe teme prezente în marile creații space opera sau nu, și le văd felul în care sunt combinate. Avem aici o planetă deșertică de tip Dune, în care locuitorii găsesc Kushan, civilizația se numește Kushan, și descoperă aceste ruine. Este un oraș și în miezul orașului găsesc o navă spațială uriașă. Și nava asta spațială are niște tehnologii pe care ei nu le
aveau în acel moment, dar recunosc simbolurile, recunosc limba și își dau seama că, de fapt, viața pe planeta lor și civilizația lor, care se pierdea cumva într-o negură din asta temporală, dar nu de foarte mult timp, este de proveniență extraterestră. Ei descoperă la bordul navei respective această planetă, Karak, și încă o planetă, Higara, care înseamnă, de fapt, acasă. Și descoperă ruta hiperspațială care unește cele două planete. De unde deduc ei că, de fapt, străbunii lor vin de pe Higara și că au fost exilați. Nu se știe exact de către cine și de ce, aparent, datele astea au fost șterse din arhivele lor, dar, descoperind nava, își propun să facă un proiect ambițios și să trimită o expediție cu 600.000 de coloni spre Higara, sperând să reînceapă viața acolo, pentru că planeta deșertică devine tot mai deșertică și capacitatea ei de a întreține viața scade simțitor. Întâlnim aici toate temele într-un mix, într-un amalgam din asta, colonizare, exobiogeneză, resurse care se împuținează, apocalipsă ecologică, toate lucrurile astea. Însă, odată ce nava este recondiționată și o flotă este construită în jurul ei pentru a opera, și odată ce încep un test, aici vedeți în imagine șantierul, scaffolding-ul din jurul navei și nava care are forma asta de banană cumva. Odată ce se derulează testul, în loc să ajungă la o navă pe care o plantaseră acolo, o navă de reîncărcare și așa mai departe, descoperă o flotă extraterestră inamică, din ghearele căreia scapă cu greu, iar întorși la șantierele lor din orbita planetei mamă, descoperă că planeta a fost bombardată și civilizația lor de pe planetă eradicată de către această rasă de extraterestri. Descoperă ei ulterior că motivul pentru care rasa de extraterestri numită Tidian le-a exterminat planeta este că ei, fără să știe, încălcaseră un tratat în urma căruia, cu 4.000 de ani în urma căruia promiseseră, juraseră să nu mai folosească tehnologii hiperspațiale și deci să rămână pe planeta aia unde fusese exilați de către această rasă extraterestră care cucerise planeta lor mamă și care îi alungase de acolo. Pe măsură ce jocul progresează, se dezvăluie tot mai multe lucruri și asta mi se pare un lucru foarte fain la un joc sau la un roman. De obicei, asta face parte din romanele de tip detectiv, polițist, din filmele de tipul ăsta, când pe măsură ce urmezi parcursul personajului principal sau al personajelor, afli tot mai multe aspecte legate de viața lor și de ce s-a întâmplat în trecut, care sunt foarte relevante pentru un prezent care pare ușor cețos. Și asta e o componentă esențială a jocului și informațiile astea vin așa cu țărâita din diverse întâlniri, pentru că aparent galaxia mai este populată și de alte specii extraterestre și de o altă branșă a rasei Kushan, care în loc să se mulțumească cu o existență limitată tehnologic pe o planetă neprimitoare, a trecut la piraterie și ajung să poarte lupte cu frații lor pirați, ajung să întâlnească o civilizație foarte dezvoltată de negustori galactici care le vând pe bani grei tehnologii mai avansate, care le permit să ajungă în final la planeta mamă. Foarte interesant este și felul în care nava este
pilotată, nu are o flotă umană, și aici o să recunoaștem teme atât din Dune cât și din Philip K. Dick, și este pilotată mental de un neuroscientist, un om de știință în domeniul neurologiei, care se conectează la toate computerele de bord ale navei cu niște cabluri, cu multe cabluri, și fiind așa ca într-o stare de precog din Philip K. Dick, dacă vă mai amintiți, Minority Report, ceva de genul ăsta, de acolo își trimite toate indicațiile, deci un soi de minte atot prezentă și controlează toate funcțiile navei. Cam asta ar fi premisa jocului și parțial povestea, care mi se pare foarte frumoasă. Cât despre gameplay, după cum vedeți și cred că, uitați, imaginea asta e foarte sugestivă. Pentru o grafică, ea a fost ulterior și îmbunătățită, tocmai pentru că au fost foarte mulți fani și le-a plăcut, și ce le-a plăcut, ce a prins cel mai mult, este tocmai această senzație de vastitate. Este evident o senzație artificială. În realitate, zonele pe care le poți explora sunt mult mai mici, dar sunt complet 3D și sunt sub forma unei sfere, cu un cadran care le traversează, le secționează diametral, și în funcție de acel cadran îți orientezi traiectoria navelor, care poate să fie oriunde, pe orice rad din această sferă, plecând din miezul ei. Și partea de space opera, ca să spun așa, este partea în care vezi aceste distanțe vaste și auzi tăcerea universului, o muzică superbă. Îmi pare rău că nu se aude în momentul de față, dar muzica jocului chiar te duce în zona aia de spațial, ușor Brian Eno, accente de Jean-Michel Jarre, puțin din muzica electronii anilor 80, chiar și 90. E o combinație foarte frumoasă și mai ai și posibilitatea de a urmări fiecare navă în parte. Poți să urmărești din spate, poți să te fixezi cu camera pe ea și ea, cum vedeți aici, te duci spre nava mamă. Ai întotdeauna senzația dimensiunii. Vezi că această navă, pe măsură ce se apropie de nava mamă, devine tot mai mică și nava mamă crește în dimensiuni și simți cumva așa dimensiunile cosmice. Începi să ai senzația că te afli într-un spațiu vast, uriaș, aproape imposibil de explorat. Cam asta ar fi. Pe lângă asta, este întotdeauna captivant pentru fanii de real-time strategy, RTS-uri, luptele între nave. Ai mai multe tipuri de nave, de la nave mici, ca în Star Wars ai echivalentul X-Wing-urilor și bombardierelor, ai și aici acest echivalent. După aia ai nave puțin mai mari, clasa corvete, după aia ai fregate și de acolo în sus ai distrugătoare, cuirasate și așa mai departe. Deci cumva respectă ierarhia și mărimea navelor de război de pe oceanele noastre, însă în spațiu. Și designul lor este foarte frumos. Pentru 1999 a fost o adevărată lovitură dată de producătorii jocului Relic Entertainment și tocmai pentru că a reușit să atragă atât de multă lume și în special emoțional. A existat o puternică adeziune emoțională față de acest joc. El are și continuări și are și aceste împrospătări grafice, aducerea lor la zi cât de cât cu standardele actuale ale graficii. Pentru că sunt foarte mulți nostalgici, ca mine de altfel, cărora ne vine greu să mai jucăm un joc din 1999, când grafica era puțin mai pătrățoasă, puțin mai... știți cum era. Nu aveam nici noi calculatoare la fel de bune ca astăzi. Însă nostalgia uneori bate orice chestie care arată bine, dar nu mai are același feeling, nu-ți dă aceeași senzație când joci. Atunci am încercat să combine chestiile astea.
Cam asta aș fi. Aș spune că pe mine m-a ținut ore în șir în fața calculatorului pe atunci și ăsta e un lucru important, un joc care te ține blocat, fără să aibă neapărat o poveste care te ține cu sufletul la gură. Misiunile, într-adevăr, sunt frumoase, dar există și burți, adică momente moarte, în care pur și simplu strângi resurse, îți refaci flota, încerci să găsești cea mai bună strategie pentru următoarea misiune. Și cu toate astea, bucuria de a scăpa în lumea aia și de a fi în universul ăla vast în care tu practic trebuie să salvezi 600.000 de umanoizi criogenizați și să-i duci pe planeta lor de baștină după după un exil de 4.000 de ani, te încarcă și te ține tot timpul în priză, așa, ca fundal narrativ. Vă sugerez, dacă nu, să-l jucați, că totuși mă adresez unei categorii de oameni care nu mai stau probabil prea mult în fața calculatorului să se joace având și alte lucruri de făcut, măcar să explorați puțin cinematics-urile, se găsesc pe YouTube, doar să vedeți despre ce e vorba. Și cam asta ar fi. Sper că nu m-am întins prea mult. Mersi, Marius, pentru share. Alex, noi mulțumim. A fost o introducere foarte frumoasă într-un joc de care eu habar nu aveam, recunosc, dar tare mi-a plăcut ce am văzut și chiar m-ai făcut curios să văd despre ce este vorba. Urmează Cristian Vicol cu Per Film Ad Astra și suntem ochi și urechi. Salutare tuturor, mulțumesc. Eu nu cred că am co-host. Îmi dă și mie cineva co-host ca să pun niște postere de filme? Cine, Darius sau Marius? Cool. De fapt, acum pot. Ești co-host. Vedeți un folder, nu? Și dacă deschid folderul, vedeți o poză? Nu o să vedem poza. Trebuie să deschizi poza și după aia să faci share la poză. Da, sunt boomer. Așa, ok, și acum aici. Bun. Ok. Discuția despre... Se vede, da? Da, e ok. Ok, super. Discuția despre filme s-ar putea întinde la nesfârșit, până la urmă, din punctul meu de vedere, într-un sens general și generos, mai toate filmele science fiction care se petrec oriunde altundeva decât, hai să zicem, pe pământ, într-o nișă din asta mai restrânsă a science fiction-ului, sunt într-un fel sau altul categorii sau subcategorii ale unui space opera, pentru că ele presupun din start un univers mai larg în care lucrurile astea se întâmplă și care pot fi explicate sau pot fi lăsate doar la imaginația privitorului să-și imagineze această lume mai largă în care se întâmplă toate lucrurile astea și cum s-a ajuns în punctul în care se petrece ceea ce se petrece în film. Acum, am stat să mă gândesc la filme care să aibă o tematică strict space opera și am ajuns la concluzia pe care tocmai v-am formulat-o. Și am mai ajuns la o concluzie, și anume că ele se împart cumva în două categorii foarte mari, astea care sunt foarte ușor de încadrat în nișa asta. Și anume, ai filme bune, să zicem, care au o tematică clară, space opera sau asta, explorare spațială, aventuri în spațiu, contact pe alte planete și așa mai departe, cum ar fi, nu știu, Interstellar, deși filmul este dezbătut destul de intens, încă este dezbătut de intens, dar aș zice că e un exemplu bun. Sau 2001, firește, un exemplu mult mai bun, sau seria Alien, sau Solaris, și exemple foarte, foarte proaste, tot din punctul meu de vedere, cum ar fi, de exemplu, Ad Astra, care din punctul meu de vedere este un eșec uriaș și un film care ne-a păcălit pe toți printr-un trailer interesant, oarecum, și s-a transformat până la urmă într-un soi de mică vioară care cântă cântecul de lebădă
al unui personaj insipid, sau Prometheus, sau Alien Covenant, oribile, filme oribile. Și atunci am zis să merg undeva in the middle și să găsesc niște filme faine science fiction care au cumva câteva din premizele astea, poate mai puțin vizitate, văzute, revăzute și adresate, dar care mie îmi plac foarte mult și care cred că au rezistat destul de bine sau ar putea să reziste destul de bine analizate într-un context corect. Și am început cu The Last Starfighter. Nu știu câți dintre voi l-au văzut, este un cult clasic astăzi, considerat, a apărut, mi-am scris aici, în 1984, regizat de Nick Castle. Și era într-o perioadă, a apărut într-o perioadă în care absolut toată lumea, firește, nu am menționat până acum cele mai mari două space opera pe film, pentru că s-a vorbit destul despre ele, adică Star Wars și Star Trek. Star Wars este ongoing, la fel și Star Trek. Star Trek-ul le-am pierdut exact șirul seriilor, poveștilor, firelor narrative. Nu cred că îi mai pasă nimănui. În realitate, cred că lumea se uită dintr-o inerție și la Star Wars și la Star Trek. Și a apărut într-o perioadă în care Star Wars era the hugest thing ever. Nu exista nimic altceva decât Star Wars și influențele sunt foarte clare. Dar există câteva lucruri care fac The Last Starfighter memorabil. Acum, pentru cei care nu l-au văzut, e vorba despre Alex Rogan, un tânăr, adolescent, spre sfârșitul adolescenței, care nu are o viață tocmai plăcută, provine dintr-un mediu mai sărac, mai cu probleme, ceea ce îl face să fie un personaj foarte timid, dar înzestrat foarte, cu niște, e foarte, foarte inteligent și o fire foarte altruist, așa. Și activitatea lui preferată este să meargă la un arcade și să joace un joc pe consolele mari, dacă le mai țineți minte, de pe la noi au apărut prin anii 90, unde trebuie să conducă un fel de jet fighter și să omoare extraterestri. Și devine atât de bun la acest joc, încât ajunge să facă high score, în momentul în care câștigă un premiu. Premiul îi se prezintă ca o plimbare foarte interesantă cu o mașină foarte frumoasă a celui care crease acel joc, care de fapt este un extraterestru, care îl răpește fără voia lui la început și îl duce departe de pământ, spunându-i că de fapt acela este doar un test și că era de fapt o pregătire pentru o luptă intergalactică ce urmează să se întâmple, ei fiind apărătorii în fața unui atac inevitabil și că au nevoie de abilitățile lui să salveze galaxia, universul, planeta. El este de fapt până la urmă singura salvare și singura șansă a galaxiei. Acum probabil v-ați dat seama că e un fel de Luke Skywalker. Nu există mari diferențe între cei doi. Acum ce face filmul foarte, foarte bine și este printre chiar primul care face lucrul ăsta la un nivel destul de larg, așa, e anume că tot este CGI. Dar este computer generated, ceea ce în 84 a fost o chestie absolut nouă pentru toată lumea. Astăzi, dacă te uiți la el, nu arată neapărat foarte bine, arată ca un joc video făcut pe calculator într-o perioadă în care calculatoarele erau foarte puține, așa, din punct de vedere al puterii de calcul, dar a deschis cumva apetitul oamenilor pentru două lucruri, și anume pentru jocurile video care arată într-un anumit fel și pentru pe care trebuie să le oferi cumva așa un pic de tridimensionalitate, de suflu, de realitate. Și ceea ce s-a întâmplat mult mai încolo, dar de atunci a început, și anume că să înlocuim efectele speciale practice, practical special effects, I guess că se numesc, cu CGI. În afară de asta, scenariul este un film de genul ăla, de matineu, dar foarte bine făcut, cu un scenariu foarte bun, personaje foarte interesante și cu o tehnică narrativă, că de aici ne legăm cumva de space opera, și anume universul este foarte vast. Vedem doar o mică felie din el, și anume multe specii de extraterestri, două forțe, alianțe uriașe care se înfruntă și care încearcă să se domine una pe cealaltă. Și este foarte, foarte bine prezentat. Folosesc mai tot filmul o tehnică ce se numește Fish Out of Water, cred, în care acest Alex Rogan, el neștiind nimic, de fapt, fiind luat așa cu japca de pe pământ, îi se prezintă istoria, mecanica, rigorile acestui univers și tu le afli și înțelegi cât de interesant, de frumos, de vast este acest univers. Prin urmare,
vă recomand să-l vedeți dacă nu l-ați văzut. Este un Star Wars mai light, într-o singură parte și te ține așa de la început până la sfârșit. Ok. Next. Cum dau next? De ce nu merge next? Așa. Bun. Acum, următorul pe care l-am ales să vi-l prezint, nu știu dacă l-ați văzut, poate l-ați văzut, e mai nou, e din 2009, se numește Pandorum. De ce l-am ales acum? Pentru că mi se pare alternativa mai bună, deși mai puțin cunoscută, la două filme care stârnesc și astăzi foarte multe pasiuni și care mie mi se par unul decent și celălalt prost. Repet, luați-le toate judecățile mele în acest moment cu un gram de sare, cum se spune, pinch of salt, sunt ale mele personale. Cele două filme fiind Event Horizon și Sunshine. Event Horizon, din punctul meu de vedere, este un film ratat cu totul. A încercat să fie altceva, a fost cenzurat brutal pentru că se adresa unui alt grup de vârstă și unui alt public consumator. Trebuia să fie un horror foarte visceral, foarte grafic. Și-au dat seama în ultima secundă că nu vor să facă asta și au tăiat tot ce era interesant din el și a ieșit un science fiction așa încurcat, fără foarte mult gust și foarte mult aromă. Sunshine un pic mai bun, cumva s-au ținut așa până la capăt de el, despre nebunie, despre efectele astea ale izolării în spațiu, despre, ok, interesant. Dar Pandorum este un horror pur și își asumă în mare parte acest blazon. Ce se întâmplă e că aflăm cumva indirect că Pământul a ajuns nelocuibil și într-o ultimă disperată tentativă de salvare a umanității, mare parte din oamenii de pe Pământ sunt vârâți într-o navă spațială, criogenați și trimiși în spațiu să găsească o nouă planetă locuibilă, unde să se poată muta și cei de pe Pământ. Între timp primesc și un mesaj care le spune You are all that's left of us, însemnând că ei sunt ultimii rămași, ceea ce s-a întâmplat pe Pământ a fost irreversibil și toată lumea a crăpat. Și ei sunt ultimii supraviețuitori destinați să repopuleze specia umană pe o altă planetă. Acum, din păcate, pentru ei, ceea ce se întâmplă e că printre ei, că de asta vă ziceam de Event Horizon și de Sunshine, se strecoară și ceva nebun sau care nebunește ulterior și face niște mici experimente în timp ce toată lumea e criogenată și o bună parte din oamenii criogenați se transformă în mutanți canibali, desfigurați oribil, organizați așa cumva tribal, pentru care nava asta există doar ca nu există altceva pentru ei, nu mai sunt capabili să-și folosească rațiunea. Și în mijlocul acestei nebunii se trezesc personajele noastre principale, unul jucat de Dennis Quaid, și încep să navigheze această navă spațială plină de ororile nebuniei produse de acești mutanți scăpați de sub control, care nu mai pot gândi și sunt doar înfometați. Și filmul folosește foarte bine, din punctul meu de vedere, cumva probabil de la Alien încoace, tehnica asta de a spune o povestire fără a dezvălui prea multe și a folosi spațiile închise, claustrante, întunecate ale acestei nave spațiale abandonate care plutește de nebună prin spațiu. Și îți provoacă constant o stare de tensiune și de oare ce se întâmplă, oare vor scăpa sau nu. Nu vă așteptați însă la mai mult decât atâta, este până la urmă doar un space horror, dar unul care folosește foarte bine elementele space horror. De asta spuneam la început că toate filmele trebuie luate cumva și judecate pe nișa în care încearcă să se exprime și nu comparate cu părțile lor mai bune. Adică nu pot să compar Pandorum cu Alien. Bun. Următorul film... Așa. Este această nebunie de film numită Ghosts of Mars. Asta poate l-ați văzut, e un pic mai vechi, din 2001 și e făcut de unul dintre regizorii care pe mine mă încântă de fiecare dată când îmi dau seama că omul este complet scăpat de sub control în sensul bun, și anume John Carpenter, regizorul care a primit întotdeauna bani puțin de făcut filme și probabil asta e motivul pentru care n-a ținut seama de niciuna din rigorile de a face un film așa cumva altfel decât într-o nișă
incredibil de Pulp Fiction. Pentru cei care n-au văzut filmul, Ghosts of Mars este despre, evident, Marte, o planetă care între timp a fost colonizată de către pământeni și unde sunt, așa, într-un fel de Philip K. Dick, foarte multe mine. Acum, ce se întâmplă, la fel ca în, probabil, orice poveste de Philip K. Dick unde există o mină, se sapă prea adânc, așa foarte tolkienesc de data asta, they dug too deep, și din fundurile, din străfundurile, din subsolurile planetei iese un fel de, nu ne dăm seama foarte exact ce îi, sunt niște spirite, sunt niște fungi, sunt ceva însă în orice caz care acaparează, controlează oamenii care sunt acolo și îi transformă într-un trib automutilant, canibalistic și războinic, pentru că este un spirit al planetei Marte. Evident, trimiterea este absolut deloc subtilă, la fel ca orice face John Carpenter. Și în mijlocul acestei nebunii în care toți se transformă într-un trib care o taie capete și sfârtecă alte membre, Ice Cube, un actor potrivit pentru acest film, împreună cu alții și cu Jason Statham. De fapt, ei trebuie să transporte un transport de prizonieri care, pentru că cumva organizarea, îți dai seama, e un fel de frontieră a galaxiei, un fel de vest sălbatic și sunt prinși în mijlocul, polițiștii și infractorii sunt prinși în mijlocul acestei nebunii și trebuie firește să colaboreze, să conlucreze pentru a supraviețui. Urmează o rețetă deja consacrată, însă filmul excelează la nivelul de over-the-topness, nu știu cum ar fi în română, de exagerare. Filmul este absolut exagerat și din punctul ăsta de vedere este delicios de privit, să vezi că Carpenter nu se dezminte și anume nu există limite în ceea ce își dorește să facă și nu-i spune lui nimănui exact câte mâini pot fi tăiate și câte capete decapitate. Ok. Următorul este, ăsta sigur l-ați văzut cu toți, Starship Troopers. E un exemplu mai clar de space opera și este, din punctul meu de vedere, unul dintre cele mai bune filme, sau poate unul dintre cele mai underrated filme science fiction făcute în anii 90. Filmul este din 97, cred că. Am notat aici pe undeva. 97, da, e făcut de Verhoeven, după cum știți, de Heinlein și părerea mea personală aici este că filmul este mai bun decât cartea lui Heinlein. De ce? Pentru că Verhoeven, iarăși, un regizor foarte bun al acelei perioade și un regizor specializat pe genul acesta de filme, știe să extragă exact esențialul din cartea lui Heinlein, să lase la o parte balastul genului de literatură scrisă în anii 50, care în anii 70, 80, 90, astăzi nu mai poate fi citit, pentru că literatura s-a adaptat și vremurilor și a evoluat perfecționându-se. Și, după cum bine știți, este despre un război interplanetar între oameni și extraterestri, insecte. Dar partea interesantă a filmului este că el este gândit ca un film de propagandă de la început până la sfârșit, genul ăla de film de propagandă pe care îl vedeau soldații sau îl vedea populația în timpul unui război. În timp ce soldații erau plecați spre front, ei stăteau și primeau rapoartele despre ceea ce se întâmplă, cu câteva mici inserții la Verhoeven, ca să-ți arate că, de fapt, filmul are și o oarecare subtilitate. Și firește că ne dăm seama încet că, de fapt, nu insectele sunt agresorii, ci oamenii sunt agresorii care au devenit o civilizație, să zicem, fascistă, militarizată, imperialistă și așa mai departe, toate etichetele astea care pe atunci puteau fi folosite cu mai multă lejeritate decât acum. Realitatea războiului nu e aceeași cu cea pe care, ca întotdeauna, o prezintă aceste filme de propagandă. Dar, după cum bine știți, filmul este foarte bine legat, pentru că el dă la singurul lucru pe care îl păstrează din această cultură a militarismului și a unei planete, a unei specii umane militarizate pe care Heinlein scrie la pagini până ne plictisește pe tot, la el se reduce doar la
un pic din a prelua din cultura efebului, de coming of age, dar aici nu mai contează bărbați, femei, nu există diferență între ei. Toată lumea este bună pentru mașina de tocat a războiului și din aceste filme de propagandă sau chiar și întâlniri cu oameni deja convertiți. Dacă mai țineți minte, când se duc să se înroleze la infanteria mobilă, îi așteaptă acolo un individ foarte vesel și entuziasmat, dar care nu avea picioare și părea că nu înțelege cumva neapărat faptul că armata i-a luat picioarele și l-a transformat în jumătate de om, pentru că era mult prea spălat pe creier de acest guvern mondial fascist și militarizat. Și totuși le zice, iarăși pe tonul acela foarte vesel, o să vă spun în engleză, oh, so you're for the mobile infantry, well, good for you, more meat for the grinder. Dacă nu l-ați văzut, deși sunt sigur că l-ați văzut, uitați-vă la el, dacă l-ați văzut, reuitați-vă. Și ăsta cred că este ultimul, este Serenity, un exemplu clar de un space opera care de fapt, dacă probabil cei care l-au văzut știu, cei care nu l-au văzut nu știu, este filmul care a încercat să încheie și să ofere fanilor foarte, foarte supărați ai serialului Firefly o încheiere a acestui serial care s-a canceluit, s-a anulat după 14 episoade. Un serial de altfel foarte bun, foarte interesant, foarte fain, care ar fi meritat să continue mult mai mult, scris și cred că și regizat de Joss Whedon. Și filmul și serialul Joss Whedon, unul dintre cei mai așa galonați scriitori de science fiction din ultimii ani de la Hollywood. Participa la Avengers mai nou, în trecut a scris Cabin in the Woods, a scris Buffy. Cumva eroul tuturor pasionaților de science fiction din ultimele 2 decenii. Și dacă mai țineți minte, Firefly e despre un echipaj mercenar, un fel de Han Solo, un fel de echipajul lui Han Solo, care au o navă spațială. I think e un Firefly, că de acolo vine, e un Firefly class, adică e o navă spațială foarte agilă, un fel de Millennium Falcon, care fac tot soiul de, pentru bani, misiuni de mercenariat la limita legalității. De ce? Pentru că umanitatea s-a răspândit, a colonizat o bună parte din, cel puțin, sistemul solar și galaxie. Există 2 centre de putere în această alianță galactică, una occidentală, așa cu o pretins imagine occidentală, una asiatică, care se află oarecum într-un conflict, și mai există un conflict cu o altă parte a acestei numiți independenții, care, din nou, o luptă pentru putere și pentru resurse. Și cel mai fain, că de fapt de asta e fain, și aici așa mi-amintește, cei din Mandalorian au luat acum cumva ideea asta, în afara acestui imperiu, alianță galactică, care se află în război cu o altă superputere galactică, există the frontier, există o zonă unde nu există nicio influență a vreunui stat sau a vreunui tip de stat. Și este western acolo, este o frontieră de tip americană, gen mijloc de secol XIX, de acolo Joss Whedon a și recunoscut că a încercat să facă un fel de război civil american în perioada aia în spațiu și totul e îndreptat în direcția aia. Ai jefuiri de bănci, ai trenuri, un fel de trenuri intergalactice care transportă materiale și ăștia din Firefly merg să încerce să le fure încărcătura. Exact aceleași teme pe care le vezi într-un western. Acum, Serenity vine pentru că acel serial a fost anulat și au făcut un film care cumva să încheie povestea. De ce? Pentru că există și o poveste în Firefly, nu doar asta cum sunt ei mercenari, și anume că există un grup de oameni de știință în alianță care experimentează pe oameni și o fată reușește să facă o fată pe care o cheamă Raven să aibă puteri telekinetice și devine dintr-o dată foarte importantă și foarte puternică pentru lupta asta de putere. Și în Serenity această Raven, nu Raven, scuză-mă, o cheamă, cum o cheamă? River, nu Raven, este răpită de acești de echipajul navei, încercând să o salveze, pentru că era clar că mai departe vor experimenta pe ea, o vor transforma într-o armă și așa mai departe.
Și după cum vedeți și din afiș, ce vă spuneam, că acest univers este pe jumătate occidental, pe jumătate asiatic, se îmbină așa, pentru că ai pe oamenii din spate, echipajul care este foarte American Western și pe tipa care e cu săbii și arte marțiale. Summer Glau o cheamă, o actriță pe care probabil o țineți minte dacă ați văzut și Sarah Connor Chronicles. Cam astea sunt. Sper că v-au plăcut, poate le-ați văzut, poate nu le-ați văzut. Mi se par fain de privit și firește n-au niciunele dintre ele greutatea și avergura unui 2001 sau unui Alien dar cumva s-a depășit momentul ăla, s-a mers mai departe și din punctul meu de vedere s-a și discutat foarte mult despre cele din urmă și s-a discutat foarte mult și despre cele proaste, după cum menționam Ad Astra și așa mai departe. Și între ele există filmele astea mai mici, mai interesante, care cumva fac bine ceea ce fac, fără a avea pretenția niciodată de a fi mai mult decât sunt, ceea ce le face cel puțin acceptabile, dacă nu din punctul meu de vedere chiar ok. Mulțumesc frumos, sper că nu m-am întins prea mult. Aceasta a fost prezentarea mea. Mulțumim, Cristi. A fost ok. Deci, interesantă. Discutam aici pe chat mai încins decât altă dată despre filme și despre alte lucruri. Foarte bine. Filmele prezentate de tine și serialul, mai ales Firefly, da, bălocim la ele și acum. Evident că sunt o mulțime de altele, că n-am zis de Stargate, n-am zis de Battlestar Galactica, n-am zis de... Dar acolo numai despre unul poți să vorbești, faci o ședință întreagă. Da. Poate chiar o să facem o dată o ședință despre filme și seriale space opera, că dacă le luăm pe toate, nu mai terminăm nici până dimineață. Facem un revelion science fiction. Da, acum dacă aveți un subiect de discuție, vin eu cu unul legat de tema discuției.